Pentru animale este amenajat la câțiva kilometri de capitală în sânul naturii. Fiecare client va avea apartamentul său cu toate comoditățile. Fiecare locatar are dosarul său în care sunt indicate tabieturile și particularitățile de caracter. Stăpânii aduc de obicei și unele jucării sau lucruri de ale patrupedului. Animalele sunt hrănite cu mâncarea preferată și plimbate ore în șir. Una dintre condițiile înaintate de proprietarii hotelurilor pentru animale este ca acestea să fie vaccinate cel puțin cu 2 săptămâni înaintea cazării. Se fac programări preventiv. Și sunt aproximativ cu 1 săptămână, 2 înainte. Știți, la o rudă poate să-l transmiteți pe o perioadă de timp, pentru că e inconfortabil. La noi condițiile sunt altele. Sunt lucrători, atât și specialiști care se ocupă cu câinii, cât și veterinari. O zi în hotel costă de la 80 până la 180 de lei pentru câini și de la 55 până la 85 de lei pentru pisici. Prețul depinde de sezon, greutatea animalului și preferințele sale culinare. Dacă stăpânul asigură hrana patrupedului, atunci el este mai mic. În hoteluri pot fi cazate și păsări. Pentru ele sunt pregătite voliere.